Salutare, salutare! Suntem din nou la Pur și Simplu, un podcast cu Carmen Cosman Preda. Iar astăzi alături de mine am o femeie puternică pe care mă bucur că am reușit, vă mărturisesc, cu greu am reușit să o aduc la noi în studio. Este vorba de Mariana Ghioc. Acum este viceprimar al municipiului Petroșani, dar dincolo de asta, așa cum spuneam, este o femeie care a demonstrat că o femeie poate să reușească într-o lume a bărbaților. Cu tot ce înseamnă piedici, cu tot ce înseamnă sacrificii, cu tot ce înseamnă compromisuri duse până la un anumit punct, pentru că asta și vreau să discutăm, până unde merge sacrificiul și până unde merge compromisul, mai ales când ești o femeie singură care trebuie să răzbească în viață, care trebuie să se ocupe de familia ei și care vrea să facă o carieră. Mariana Ghioc, viceprimarul municipiului Petroșani, v-am spus că m-am emoționat. Astăzi, la Pur și Simplu, un podcast cu Carmen Cosman Preda. Bine ai venit, Mariana! Bine te-am găsit, Carmen, îți mulțumesc frumos pentru invitație. V-am spus, cu greu am reușit să o aduc în acest studio pentru că este un om care nu vorbește despre el. Este un om al faptelor. Nu repet că o cunosc de mult timp pentru că, așa cum spuneam, trăim în Petroșani, ne cunoaștem toți cu toți, nou născuți cu nou născuți și noi de vârsta un pic spre a doua, să zic așa, ne cunoaștem de mult timp, pentru că așa este societatea, o localitate mică ne determină să ne cunoaștem. Ce faci, Mariana? Bine. Adică, hai să încep prin a-ți răspunde la preambulul făcut de tine. Păi da, nu e ușor, într-adevăr, nu este ușor. Da, într-adevăr, nu-mi place să vorbesc despre mine. Ușor nu mi-a fost, pentru că după 13 ani de căsnicie am rămas singură cu fetița mea, actualmente medic și la rândul ei mămică și eu bunică. Incredibil. O bunică extrem de tânără. Da, aș vrea eu. Bine, acum știi cum e partea aia yoghină unde că vârsta e doar o cifră. E așa cum o simți. Eu mă gândeam întotdeauna la bunicile noastre cu baticul în cap care ne așteptau în poartă cu atât de multă dragoste și bunicile din ziua de astăzi mai prea seamănă cu ce știam eu despre bunică. Batic. Poți să-ți spui batic dacă vrei. Da. N-a fost ușor. Îți dai seama că eu aveam și eu așa o poziție și fiind singură, neavând relații, poziția mea nu era tocmai fericită. Că eu am spus așa întotdeauna că angrenându-te în politică, asta e teoria mea și cred că e și realitatea de fapt. În politică trebuie să ai un sprijin, da? Trebuie să, în primul rând, poten financiar și timp. Oricât ai fi tu de determinat, timp. Și Timpul cum obișnuim noi să spunem, dă-i timpul lui timp. Da, dă-i timpul lui timp, da. Ideea este că, în afară de a fi determinată și avea și oarecum timp, fata fiind mică, Cristiana fiind mică, celelalte două foarte importante nu le aveam. Am încercat și eu așa timid, mai cu greutăți, mai cu umilințe, mai cu... Ajungem peste tot. Da. Dar tu nu te-ai pregătit să fii politician? Mă uitam pe CV-ul tău. Știți că îmi place să-mi fac temele. Întotdeauna mi-a plăcut. Da, știu. Mă uitam pe CV-ul tău și ești programator IT, în primul rând. Da, asta e prima și inginer. Da, asta e prima mea facultate. A doua facultate e, cum spunem noi, în deal. În dealul institutului. Da, la exploatări la zi. Deci nu părea să te îndrumezi pașii, cel puțin atunci, la 18-19 ani, spre... Cred că gândeai mai mult pe partea de viitor. Categoric. Eu în politică am intrat imediat după ce s-a făcut PDL-ul, Partidul Democrat Liberal. Eram o mână de oameni la momentul aceea, toți fiind foarte tineri, bine, cu cei care ne îndrumau și oameni cunoscuți, somități, cu un portofoliu cultural, intelectual și tot ce vrei. Am început așa, măi, zice, haide să... Ce zici? Vrei să intri? Nu, că mă interesează, nu... Deși... Cum priveai politica la acel moment când ți se făcea îndemnul, hai să mergem, vino cu noi? Da, eu
fiind de dreapta, așa și admirând, citind, uitându-mă în spate, adoram PNL-ul. Ori atunci PNL-ul era cum era, nu puteai să te înscrii în PNL sau poate nu știam eu despre lucrul ăsta, dar am făcut pasul, am zis, da, ok, vin. Și de acolo am pornit ușor, ușor. Eram toți tineri, am crezut că lucrurile, că poți să faci ceva, că dacă poți să faci, ești lăsat să faci ceva. Dar nu e așa. Nu este așa, nu. Adică nu e ceea ce te-ai așteptat? Nu. Sau nu era la acel moment ceea ce... Nu. Știi cum e, Carmen? Ca în liceu, când tu ai visele ale tale și dărâm munții și vai ce o să ajung și ce o să fac. Nu e așa. Viața îți demonstrează că mai stai și la locul la tău. liceu vreau să mă întorc că noi toți eram tineri la Revoluție. Chiar foarte tineri. Eram cumva proaspăt ieșiți din adolescență. Da. Cu atât de multe vise încât vorba ta ziceam o să dărâmăm munții, România a avut un start șchiopătat. A ales în Duminica Orbului, cum a ales. Da. A urmat ce a urmat, nu reluăm această poveste, și a pierdut simpatia de care se bucura în Europa, dar trecând dincolo de asta, cum simțeai în 90 că o să fie România ta? România pe care o visai, ieșiți dintr-o perioadă în care nu știam noi foarte mult, eram o masă de naivi, de fapt. Da, o masă de naivi. Nu-ți spun că atunci eu, un pic mai mare fiind ca tine, știu că am stat pe aici, pe la primărie, vreo 3 zile. Vai, dar am trăit momentul ăla, am zis, să vezi ce frumos o să fie și cât de liber o să fie și cât de frumos o să fie și cum o să ne dezvoltăm și wow, ce viitor o să avem. N-a fost așa. Eu am fost dezamăgită. Deși am trăit din plin. Ai stat pe la primărie 3 zile, te-ai gândit vreodată să-ți scoți un certificat de revoluționar, să te bucuri de beneficii pentru că ai fost să aperi apa. Cu toate, să nu otrăvească teroriștii, mă gândesc. Era impulsul ăla, imboldul ăla, hai să mergem și noi, hai să facem, Da, am trăit intens. Pentru că au fost o grămadă de zvonuri alarmiste care din fericire nu s-au adeverit, dar puteau să fie reale până la urmă. Puteau să fie reale. A fost oricum tragic. Tragic și uite câte s-au întâmplat. Noi avem probabil noroc și cu zona asta, că noi suntem feriți așa, bunul Dumnezeu ne ferește și de toate atrocitățile astea, furtună, cutremure, că noi suntem păziți de, mulțumim Dumnezeu, de paznicii noștri munții. Nu m-am gândit, ca să-ți răspund, nu. Categoric nu m-am gândit. Și probabil că dacă, Doamne ferește, s-ar mai întâmpla, probabil că aș proceda la fel, categoric, nu m-aș gândi să-mi scot un certificat de Deci te-ai gândit doar la viitorul pe care putem să ne-l făurim noi, adică pe care speram că putem să ne-l făurim noi, nu neapărat că așa s-a și întâmplat, fără să te gândești că ai putea să obții beneficii din chestiunea asta. Nu, exclus, nu era corect și nu... Adică nu era fair play, nu făceam practic nimic, era o curiozitate, era tinerețea, imboltul ăla, repet, unde hai mă să mergem și noi, nu, categoric nu. Și ai plecat pe drumul vieții, într-o societate tânără și democratică. Da, am plecat pe drumul vieții foarte... Cu un copil, deocamdată nu l-aveai, a apărut și un copil, la acel moment nu l-aveai încă, Noi ne-am căsătorit... Erai tu un copil. Da, ne-am căsătorit mult mai târziu, că am zis, știi cum e, hai să terminăm școala, după aia ne-am mai gândit, hai să mai facem o școală. Nu, mult mai târziu m-am căsătorit cu prietenul meu de foarte mulți ani. Da, a venit pe lume Cristiana și din păcate am rămas fără el. Da, capul sus și... Pieptul înainte, mergem pentru mine, pentru copil, pentru... Da. Cum a fost să împarți timpul pe care îl aveai între copil, care până la urmă e rațiunea noastră de a fi, construim pentru ei tot ce facem, între profesie și în politica în care înțeleg că vrei să muți munții din loc. Munții sunt la locul lor încă. Greu, eu am avut noroc că m-au ajutat ai mei, acum nu mai sunt printre noi, au murit, dar m-au ajutat foarte mult ai mei și m-au înțeles.
Da, ajunsesem. PDL-ul atunci nu era, cum să zic, curat. Adică îți doreai să faci, era ceva nou, ceva... Se născuse, practic. Bate apa, trece, pietrele rămân, așa? Da. Oamenii de valoare sunt și eu acum, chiar dacă alții spun altceva, e chiar problema dânșilor. Ajunsesem așa ca să mă lauși, deși nu-mi place. Eram deja președintele partidului la organizația de femei pe județ, eram în birou național, ajunsesem destul de departe, dar după aceea a fost așa un click unde am hotărât să renunț la tot și se pare că n-am renunțat, că m-am dus în PNL unde eu aveam așa o slăbire. Și te-am regăsit lângă un om care a reprezentat puterea liberalismului hunedorean ani de zile. Chit că s-au întâmplat multe, tumultoase. Pentru mine rămâne omul care a adus succesul PNL-ului urmărind politica din exterior, pentru că eu nu am fost implicată din interior. Vorbesc de Mircea Ioan Moloț. Un om mic și foarte puternic. Da. Acum, noi aici vorbim și trebuie Suntem să fim prieteni, de sinceri. dincolo de sacoul oficial. În general, franchețea mea e un pic depășită. Da, noi am început bine, ca orice lucru. Eu, efectiv, chiar am dat un interviu vis-a-vis de... Și spuneam la un moment dat acolo că mi-aș dori foarte tare să nu-l dezamăgesc. Se pare că fără prea multe eforturi și cu ajutorul prietenilor, evident cu ghilimelele de rigoare, a reușit să-l dezamăgesc profund. E un capitol încheiat, eu îi port respect și în acest moment. Da, este un om puternic și dacă crede cineva că dumnealui nu mai apare sau nu mai e încă puternic, e încă foarte puternic și nu e un personaj de care să spui cum spunea cineva în campanie, nu dau nume, că i-am scos politica din cap lui Moloț. Nu, exclus. Doar domnul Moloț scoate politica din cap dacă dorește dumnealui sau... Sau dacă nu mai e în primul rând, nu înseamnă că nu e bine ancorat acolo. Da. Deși... ca într-o căsnicie de aia unde se termină prost, s-a terminat destul de prost colaborarea mea cu domnul Moloț, încă îi pot respect și cam atât. Rămâne respectul între doi oameni care sunt maturi și care gândesc dincolo de faptele așa, de moment. Da, eu sper să fie și viceversa. Deși, chiar dacă se mai stinge pasiunea din căsnicie. Da, exact. Dar cum a fost trecerea de la PDL la PNL, partidul în care ai fi vrut să intri, dar nu s-a putut? A fost alianța aceea, da. A fost alianța aceea, da, și m-au supărat niște chestii, adică lipsă de respect față de persoanele care conduceau la momentul ăla partidul. Și ori eu nu pot să fac parte din așa ceva. Și am renunțat și să fie clar, am mai spus-o și într-o conferință de presă în acel moment, că era teoria conspirației, în sensul că eu m-aș fi certat cu cei care conduceau. Nu, exclus. N-am rămas prieteni foarte buni, în schimb am rămas prieteni la nivelul în care ne respectăm și ne știm de foarte mult timp și niciodată nu m-aș fi gândit sub nicio formă să-i por o anchiună sau dovadă că acum lucrăm împreună. Da, deci nu categoric. N-a meritat niciodată și din punctul meu de vedere nici nu merită. Multe nu merită. Da, mă rog, acum n-am venit să laud sau să... Cât de mult oportunism ai găsit în politică? Pentru că, din păcate, și chestiunea mi se pare că se adâncește pe măsură ce ne îndepărtăm de momentul Revoluției, prea puțin mai vorbim de politică sau mult mai puțin decât ne-am dorit, nu neapărat prea puțin, că nu pot cuantifica. Vorbim despre politică din pasiune, vorbim despre doctrină, vorbim despre idei și vorbim tot mai mult de tot felul de alte interese. Nu știu, la un moment dat auzeam în jurul meu, aș vrea să mă înscriu într-un partid politic. În care mă sfătuiești?
Bun, ești de dreapta, ești de stânga, ești adică de centru, adică principii ai, cum gândești? cum o vezi? Nu contează, aș vrea doar să acced pe scara socială, politică, economică, nu știu pe care scară. Exact. Din păcate, Carmen, politica e percepută alternativa la minerit uneori. Da. Ideea este că eu am auzit deseori, știi că sunt eu unul din membrii fondatori ai Pro-România. Ajungem și acolo. Da. Ce vreau să spun? Am auzit de multe ori, spun, băi, zic, uite, suntem un partid nou, hai să încercăm, nu mutăm munții, dar hai să vedem ce facem, despre ce o să fie vorba. Eu vin, dar ce-mi dai? Atunci, concluzia mea e că, din păcate, 80% e oportunism. Interes, oportunism și nu vine nimeni, că mai crede în ceva sau că... Politica, iartă-mă că te întreb, politica n-ar fi urâtă dacă n-ar fi făcută de, nu toți oamenii, nu generalizez, de oameni urâți, de oameni oportuniști, de frustrați și îndeoseb răutate. Eu am simțit răutatea asta și o simt și la momentul ăsta. Ca să fac o glumă, de exemplu, când eu am fost numită viceprimar, s-a spus... O doamnă a spus că a ajuns și chestia asta viceprimar. Deci ca să vezi până unde da, ajungem și până unde... Ce poți să comentezi la așa ceva? Nu, nici nu poți să o gândești până la urmă. Nici măcar eu nu... Adică... Rămâi interzis. Nu pentru că s-a spus, pentru că s-a gândit. Da. S-a gândit așa ceva. Până la urmă m-am amuzat și am zis asta este că de fiecare dată trebuie să treci mai departe. N-are rost să te angrenezi în trecut și să nu treci mai departe. Am trecut mai departe. Și dacă știu eu bine, din PNL ai plecat și ai ajuns să fondezi Pro-România în municipiul Petroșani și nu numai, tot datorită unor răutăți, unor strâmbe, pe românește se spune strâmbe. Pe aproape. Adică pe aproape, au fost... ce spuneam adineori, pe aproape, da. Da, au fost niște chestiuni care te-au determinat. Deci parcursul tău politic a fost așa, PDL, PNL odată cu acea alianță, da, Dreptate și Adevăr, iar mai apoi Pro-România, unde deocamdată te-ai stabilizat. Și aici imaginează-ți că e foarte greu să, mai ales o femeie, că vorbim despre femeia în politică. Femeia în politică. Eu nu spun că toți bărbații sunt misogini, însă majoritatea sunt. Uite, fac o paranteză, apropo de cât de misogini sunt bărbații. Eram la București, într-o adunare, chiar cu Pro-România, și eram la o masă cu toți. Și la un moment dat se trezește povestind un coleg și zice, măi, m-am dus, zice, la o întâlnire. Mă, și erau, zice, mai mulți oameni și o femeie. Carmen, deci, adică n-aveai cum să nu... Am zis, nu e frumos să întrerup și am zis, stop, poți să repeți, te rog frumos, ce ai spus tu la un moment dat, adică cum mai mulți oameni și o femeie? Păi asta în ce categorie intră? Cum adică mai mulți oameni și o femeie? De aceea vin și spun că oricât... Sau un alt exemplu, aveam un coleg, și acum este colegul meu, și de câte ori mergeam în campania aia electorală și ăsta, deși eram președintele lui, ea este o colegă. Deci de aici vin și spun și că sunt niște concluzii și niște realități. Concluzii pe baza unor realități. Degeaba, oricât ar vrea bărbații să e ceva de lasă-le și pe ele să fie pe acolo câteva. Dar asta e părerea mea, poate greșesc. Și chestiunea asta cu reprezentarea femeilor, adică noi o tot promovăm cu reprezentarea femeilor, nu sunt vreo feministă sau ceva, sunt conștientă că există domenii unde nu cred că ar avea ce să caute o femeie, mai ales în ceea ce privește munca grea, nu pentru că nu ar vrea. Nu putem, nu avem forța unui bărbat și aici mă refer la forța fizică, brută, pur și simplu. Da, categoric. Dar sunt acele domenii de finețe intelectuală unde poate am putea să stăm de la egal la egal fără să fim feministe, repet, pentru că
putem să studiem și să învățăm cu toții, mai ales dacă ne naștem cu un bagaj de neuroni bine reprezentat. Într-adevăr, politica în continuare, și nu doar în România, dar noi suntem aici și vorba lui Mircea Badea, asta ne ocupă tot timpul, politica este făcută preponderent de bărbați. Când ai anunțat că vrei să faci politică, când ai început să faci politică, Da. cu câtă reticență ai fost primită, pentru că erai și tânără? Adică, dincolo de faptul că ești femeie, ești cam tânără. Măi, atunci parcă nu se sesiza acest misoginism de care pomenesc eu și cu care eu am o problemă. Nu-l sesizam, să știi, nu, era imediat după Revoluție, toți doreau să facă ceva, își doreau o viață bună, adică la noi era atunci negru și gri. Îmi aduc aminte că noi n-aveam televizor color și fiica mea stătea la ai mei și mi-a zis Cristiana odată, zice, mami, dar să știi că și noi avem televizor color la Vulcan. Păi zic, cum mama avem? Pe ce? Are și maro. Deci mi s-a părut senzațional, nu o să o niciodată, știi? Adică noi aveam, ea zărăguță amintea ei, credea că vede. Adică, nu este doar alb și negru, a văzut și maro. Da, și de aici dorința, lăsând gluma la o parte, de aici dorința să ne fie mai bine, să trăim mai bine, să, nu știu, să... Și atunci era efervescența care ne împingea de la spate, uitam că suntem femei și bărbați și aveam un cel comun. Plus că poate eu am avut noroc că toți acei bărbați, colegii noștri, fiindcă erau mai multe domnișoare și doamne la vremea aceea, nu se simțea. Nu, din contră. Hai să mergi acolo. Mai apoi, în schimb? În timp, da. În timp, da. Ai simțit picioare întinse în momentul în care ai vrut să faci un pas înainte? Picioare întinse să te împiedice, evident. Da. De la femei sau de la bărbați? Și, culmea, și. Și să știi că, uite, eu sunt o feministă convinsă, însă să știi că comparând răutatea bărbaților, care se naște, ți-am zis, repet, la plus infinit din misoginism sau din neîncredere sau că rolul sau nostru... din frustrare. Frustrare, da. Adică cum o femeie poate mai mult ca mine. Eu am simțit pe mine, pe pielea mea, cum se spune, că femeile pot fi foarte rele. Ferească Dumnezeu, într-adevăr. Ferească Dumnezeu. Exemplu de calinitate până ne scoate în gheruțele, mai ales când ne simțim amenințate de o altă femeie. Amenințate între ghilimele, bineînțeles. Să știi că de multe ori sunt gratuite, că poate tu nu ai nicio tangență din niciun punct de vedere. Poate nici n-ai gândit-o. Profesional, nici politic, niciun fel, nici personal. Dar te trezești că nu te place și aia e. Știi? Din păcate. Aș vrea să vorbim despre compromisuri și sacrificii, despre ce înseamnă o femeie într-o lume a bărbaților, dar luăm întâi o scurtă pauză și revenim imediat. Am revenit, doamnelor și domnilor, și vorbim despre compromisuri și sacrificii. Până la urmă, politica este și un fel de arta compromisului. Ideea este până unde poți să mergi cu acel compromis. Ai făcut compromisuri în politică sau în viață? Toți facem compromisuri mici sau mai mari, dar eu am reușit să le fac până într-acolo unde n-a suferit nimeni. Până acolo. După care, dacă am văzut că nu este posibil, așa, am preferat să renunț și să-mi văd de drum. Pentru că făcând un compromis, ai creat un precedent și urmează altele și altele și probabil că nu te mai poți opri și nu vor mai fi mici, vor fi mari, unde consecințele sunt teribile. Care a fost cel mai mare compromis pe care a trebuit să-l faci? O, Doamne! Pe care l-ai făcut sau nu? Sau care a fost cel mai mare compromis pe care l-ai făcut? Nu m-am făcut compromisuri mari. Tocmai ți-am spus că m-am oprit. Te-ai oprit? M-am oprit și am renunțat, indiferent ce ar fi însemnat aia. Revenind la sacrificii? Unde ai făcut sacrificiul? La familie, la timpul pe care ai fi vrut să îl acorzi familiei, poate?
familiei. Eu am zis, da, acum, o paranteză, am întrebat-o un copil, ce ești, fetiță sau băiat? Și a răspuns da, și am făcut eu acum, da, am răspuns da la În timp două ce gândeai, întrebări. în timp ce gândeai răspunsul. Da. Da, poate că acum cresc, adică ți-am spus că sunt bunică și așa și o văd pe cea mică crescând și cum fiica mea e tot timpul, poate stau să mă gândesc că puteam să stau mult mai mult și să nu pierd multe clipe frumoase, clipele alea când ei cresc și spun minunății și... Și e destul de departe în kilometri față de tine. Îți trebuie și timpul să ajungi să strângi nepoțica în brațe, care este o dulceață. Da, este, mulțumesc, da, este, da. Acum știi cum e, când ceva e al tău, e extraordinar, teribil, frumos. Și... Eu o spun din exterior. Da, mulțumesc, este viața mea, așa, parcă acum asta mă gândesc, cum să fac să o Te văd, motivează? Da. Te gândești la viitorul lor și atunci gândești să fie cumva, din nou, idealismul acela de tinerețe. Uite, vezi, s-a repetat istoria, că istoria se repetă. E ciclică. Țin minte, nu mai departe, fiica mea. Doamne, câte făcea ea și câte... După ce termină... Ea este medic. După ce termină medicina, nu știu ce specializare o să facă, nu știu ce o să facă. Bine, nu a renunțat. Dar s-a căsătorit, oare pe cea mică... A schimbat puțin ordinea, ordinea priorităților. Adică sper doar să fie la nivel de schimbare și... Nu va renunța, adică... Eu sper. Am și eu exemplu lângă mine când schimbi un pic ordinea priorităților, dar le iei, rămân acolo și dacă ți le dorești, nu ai cum să renunți la ele. Și copilul va crește și te gândești tot la binele lui, pentru că evoluând profesional poți să-i oferi mai multe. Este, exact. Dincolo de timpul de calitate de care orice copil are nevoie. Da, exact. E teribil. Eu aș vrea să ajungem puțin la Pro-România, momentul în care ai pus atâta suflet la Pro-România. și te-ai trezit la un moment dat aproape să fii împinsă pe ușă afară. Am fost la propriu. Mă rog, ai rămas puțin în cadrul ușii spre disperarea unora. Am fost, da. Mă limitez prin a spune, dacă îmi permiți, că cât vrei. A fost, cum să zic, urât. Un episod al vieții mele urât pe care nu o să-l uit cât trăiesc eu. Oameni pe care i-am adus sperând că vor fi alături de mine, că mă vor ajuta, s-au erijat în cei mai mari dușmani ai mei la un moment dat, neexplicându-mi, pentru că niciodată nu m-am comportat altfel, niciodată. Întotdeauna mi-am dorit oameni pe care eu i-am adus și, bine, după aceea și relațiile colaterale au venit, pentru că ideea este că trebuie să lași ușa deschisă, cum se spune unui partid. Nu poți să fii numai 5 sau 6 nu care îi dorești tu. închisă. Nu, exact, nu. Altfel nu, evoluezi. Din păcate a fost un episod urât al vieții mele. Pot să vă spun eu că pentru a ajunge consilier local, nu viceprimar, a fost o luptă acerbă. Unii doreau... O luptă lor. Care a ajuns până pe la București, la conducerea centrală a partidului, care a ajuns să fie mediată cumva, încercând să împiedice desemnarea în funcția de consilier ales pe listele partidului înființat, nu? Nu vrei să știi după aceea ce a fost și mai... Mă simțeam ca... Iar trădarea a fost puternică. Din partea ta a fost puternică. Motivul a fost o trădare. În sensul că această doamnă de față a îndrăznit să vorbească cu un coleg. Cu un coleg. În noaptea alegerilor, nu? Parcă așa era. Un coleg președinte de alt partid, unde într-o campanie electorală orice președinte... Să vorbiți cu alți oameni? Nu, Carmen, eu mă duc un pic mai departe. Acela a fost probabil ei un pretext. Dincolo de orice a fost un pretext, pentru că chiar nu pot să... Eu seara aceea efectiv și ce să trădesc și ce să spun, că totul a fost transparent. Erau alegerile. Dar ce secretele secolului să le spun? Era un partid mic, potență financiară relativă din ce duceam noi. Era
bine, ideea era și că eu am fost extrem de, cum să zic eu, de realistă, spunându-le tot timpul că suntem mici și că trebuie să muncim mult, dar nu, trebuie să pleci cu ceva din start. Noi eram la început. Nu cumva era nevoie și de, dincolo de acest pretext, nu cumva era nevoie de aducerea de ajutoare pentru dorința altora de a accede în diverse funcții? Pentru că, din ce ține o minte, ar fi trebuit să urmeze cineva care ar fi putut să susțină pe altcineva. Asta ca să păstrăm nebuloasa. Da, așa e. Și atunci găsim pretexte astfel încât omul care ne devine incomod, care stă în calea dorinței noastre de a accede, cel puțin în mintea noastră, îl împingem afară. Nu contează că e președintele. Da, ok, da, știi, eu stau așa și mă gândesc că atunci când eu vin și ți aduc ție niște acuze și spun niște chestii despre tine, inepții totale, adică eu până la, cum faceți voi în presă, nu? Vă informați din mai multe locuri, nu veniți și ghioche, wow, așa. Vii și te informezi de acolo, de acolo, de acolo. Durerea cea mai mare, repet, e că veneau de la toate acuzele, toate mizeriile alea, veneau de la persoane pe care eu le cunosc și care pe unele m-am străduit să le aduc alături de mine. Și iertate, știi cum e, ca și aia, te mai iert și a 7-a oară și după aia nu te mai iert. Existat niște atenții, dar a zis, băi, lasă, nu-i nimic. Hai să iertăm, că de-aia suntem pe pământ, nu tot să dușmănii și... Am fost avertizată la un moment dat, de cei din Deva, de cei de la București, dar tu ești sigură? Tu știi clar că... Nu sunt sigură, o să fie bine. Da, și n-a fost bine. Nu le port pică, nu te gândi, nu le port pică și nu... Mama, tu mă cunoști și știi că nu port dușmănii, nu... Adică să faci lucrul ăsta... Dar nu mai poți să întinzi mâna încă o dată, dacă ar fi cazul. Nu mă gândesc. Nu, categoric nu. Categoric nu. Adică vorba aceea, când eram noi mici, ierta, nu uit. Adică nu mai putem să ștergem cu buretele tot. Carmen, nu știu dacă neapărat e doar când eram mici. Nu știu, așa ziceam. Acum nu mai zicem, nu mai verbalizăm. Acum știi cum mai aud ceva de genul să te ierte Dumnezeu, că El e în măsură să te ierte. Adică mă gândesc că nu mai poți să pui la aceeași masă omul care... Da, uite, da, știi cum mi s-a întâmplat la un moment dat o chestie spunându-ți ție lucrul ăsta, dar n-am făcut asta. A venit și a avut nevoie să îl ajut, să ajut persoana. Am făcut-o fără să stau pe gânduri. Deși am zis, nu o să o fac și să nu-i mai văd și uite că da, mi-a fost greu, foarte greu. A fost 6 luni de coșmar și un pic înainte și... Dar se vedea, să știi că se vedea că știi cum pe mine mă deranjează când sunt subestimat așa din punctul ăsta de vedere. Adică... Au crezut că o să renunți fără luptă? Din bun simț, din bună creștere, din educația primită acasă, nu știu. Probabil că da, probabil nu știu, dar nu, mă crezi că nu e, pentru mine e ai spus tu la un moment dat, o nebuloasă, nu știu ce s-a întâmplat și ce a fost acolo, de ce sau... S-a declanșat resortul. Da. Dar bine, asta îți dai seama că eu am simțit mult înainte. Ți-am spus că ideea de seara dinainte de alegeri a fost doar un pretext și wow, am prins-o și ce-i facem. Și pe aia m-au tocat, deși acum am văzut că pot să fim 2 partide. Ce partide? Și acolo și acolo. Și am fost pedepsită și pusă la zid pentru că teoretic n-ai putea să fie, adică legea spune că îți pierzi calitatea de membru al unui partid înscriindu-te în alt partid, dar până la urmă politica e arta compromisului. Repetăm, ca să nu zic ce mai... Și probabil că veche meserie. Derogările alea, știi? Probabil că vorbim de niște derogări care îți permit să faci lucruri. Nu știu, nu le comentez și nici nu mă... S-au așezat lucrurile la momentul acesta? Păi la momentul acesta... Sau mai fierbe cazanul? Știi cum e? Când ai fost ars odată, nu știu.
Doar că acum e momentul ăla unde, vezi bine, niciun partid politic nu are nu știu ce activitate sau... Da, e între, cumva, perioada e destul de dificilă, nu se aruncă nimeni. E o perioadă dificilă, în plus suntem la mijlocul mandatului, probabil că de la anul încolo, 2023, respectiv 2024, or să fie iar... Eu sper din suflet ca Pro-România să-și revină, pentru că eu am cunoscut oameni remarcabili. Uite, îți dau un exemplu, Corina Crețu, nu mai departe, o femeie extraordinară. Nu, Comisarul european. Comisar european și ca om, Carmen, e o femeie extraordinară. Corina Crețu, care a atras atenția asupra unor lucruri greșite în politica dâmbovițeană încă de când era la PSD. A fost catalogată ca fiind domnul Iliescu, fără să ne uităm dincolo de această imagine și poate să ascultăm că pierdem trenuri cu fonduri europene, ceea ce s-a dovedit real. Ne place să punem etichete fără să înțelegem mesajul. Despre asta. Cred că nici măcar nu mai deschidem cartea. Ne uităm la copertă și da. Dăm verdicte. Sau e suficient, știi, ca să o spun așa și să continuu așa la modul figurativ. Lasă, nu citi pe asta că nu-i bună. Am citit-o eu, nu-i bună cartea asta. Lasă. Și nu ne mai formăm propria opinie. Da, din păcate nu ne mai formăm propria opinie. Și repet, Corina Crețu și eu m-am uitat așa... Și Victor Ponta până la urmă a ajuns cumva în uitare, dar omul este foarte bine pregătit politic și este un om foarte inteligent. Dincolo de greșelile pe care le-am făcut cu toții. Unii mai mari, alții mai mici. Da, este un pic peste inteligența multora. Probabil că știe dumnealui ce face și... Dar acum e încă un pic... prea repede ca să... Ți-am spus, o să vezi lucrezi pentru viitor. Exact. Să vezi cumva sfârșitul anului, începutul anului viitor, ca orice campanie, atunci începem să... Da, exact ce spuneai, ai cunoscut oameni extrem de valoroși. Da, extrem de... Eu ți-am dat un exemplu, dar sunt mulți PDL încoace, de la PNL-ul vechi încoace, și în actuala clasă politică, dar parcă sunt puțin mai subțiri rândurile cu oameni foarte valoroși sau nu ies în față. Sau nu-i vedem noi? Nu știu, uite, vezi și pandemia asta și eu așa ajung la o concluzie și e tristă că involuăm ca oameni. Nu știu, eu spun, mi-e teamă de generația care va veni, care, nu generația noastră care o să ajungă... E dovedit că într-adevăr involuăm. Da, involuăm și involuăm din toate punctele de vedere. De-aia ți-am zis că lucrurile ar fi mult mai frumoase dacă ar fi făcute de oameni frumoși sau exact ce spun. Și dincolo de lupta politică, să nu ajungem să ne transformăm în dușmani. Să păstrăm acea dezbatere de idei. Eu tot spun, sunt oameni valoroși în toate partidele politice. Noi suntem de stânga sau de dreapta, sau de centru-dreapta sau de centru-stânga. Dar nu înseamnă că trebuie să fii dușmanul meu dacă gândești altfel. Exact, dacă gândești, ai altă opinie, altă mentalitate. Argumentată, exact. Uită-te că noi ajungem și e grav, inclusiv în familie. Uite, eu cunosc cazuri în familie care ăla a fost cu un partid, celălalt cu alt partid și nu s-au mai înțeles. Noi suntem prea pătimași, nu vedem dincolo de... Adică nu mă gândesc că, vezi, eu acum sunt aici, peste 2 ani Dumnezeu știe unde voi fi. Adică ce sens are să-mi las dușmanii în urmă sau să intru în polemii sau să jignesc sau să... Pentru că eu pot să mă întâlnesc cu tine după 2 ani. Eu cum mă întâlnesc cu tine? Cum mă uit în ochii tăi? Știind că te-am jignit și te-am umilit și te-am... Și cum poți să lupți cu asta? Cum poți să, nu știu, să contracarezi, mai ales că ai și, cel puțin în ultima perioadă, ai avut și un partid ostil în spatele tău, un partid pe care l-ai. Ai și dușmanii din afară, ai și dușmanii, cu dușmanii între ghilimele, din afară și dușmanii din interior. Da. Adică e o dublă luptă. Poți să ieși fără să te afecteze până la urmă. Păi ne afectează că suntem oameni, nu? Ideea este că trebuie să le lași în urmă și nu are rost să răspunzi, adică să mă scuz. Știi cum e, că scuzându-mă înseamnă că ceva e adevărat. Le-am lăsat în urmă, da, într-adevăr am auzit chestii foarte urâte despre mine. Foarte urâte. Însă am mers mai departe și am zis așa, Dom'le, cine mă cunoaște, știe exact ce fel de om sunt și că
nu aș face pentru nimic în lume genul de acțiune sau nu sunt așa cum spun ceilalți. E urât. Ți auzi unde nu te aștepți tot felul de lucruri, dar asta e, n-ai... La urmă să discern și prietenii reali de prieteni. Da, de prietenii mergi mai falși. departe și aia e. Te-a întărit politica sau din contră te-a destabilizat? Și dacă ar fi să o iei de la capăt, ai mai face-o? Da. Da, aș mai face-o. Și nu, m-a întărit. Nu, m-a întărit. Nu... Chiar, doar că nu sunt genul de om care să știi, să acționezi și să vin la tine și să spun bă, dar de ce ai spus așa, că eu nu sunt așa. E chiar strict problema ta, ce crezi despre mine. Chiar nu, niciodată nu ai timpul necesar să te ocupi de micimi. Da. De lucruri mici. Însă, toate la timpul lor. Deci nu rămâne nimic până la urmă trecut în cutia cu amintiri urâte, o închidem cu cheia și o aruncăm cheia peste umăr. Nu. Eu cutia aia de care spiritul îmi pun amintiri plăcute de care să-mi aduc aminte cu drag. Celelalte ne așteptăm să vedem ce ne oferă viitorul. Cum vezi viitorul? Al tău. Al meu. Al meu, dincolo de politică, acum sunt așa un pic, ți-am spus, aștept să vedem și repet, îmi doresc foarte tare să-și revină Pro-România. Nu te vezi în alt partid? Deocamdată nu mă văd în alt partid. Știi, mă deranjează foarte tare când vine cineva și știi, citește CV-ul, a fost acolo, a fost acolo, a fost acolo. Folosesc un cuvânt urât, că ceva de genul că e o curvăsărie. Nu e o curvăsărie, dacă eu nu mă mai simt bine acolo, nu mă mai reprezintă, nu mai pot, cred sau nu mai e cel în care am intrat. Nu e ce am crezut eu, dar de ce să nu am voie să mă duc să încerc altceva? Nu că ăla a fost, a fost în toate partidele. Poți să-l catalogezi de traseist dacă ai ieșit dintr-un partid s-a dus în altul pentru un beneficiu material, profesional. Da. Adică am plecat din PSD și m-am dus în PNL pentru că mi se oferă un post de director. Sau invers, că e același lucru. Da, nu, la mine nu se pune. De exemplu, îți spun așa că fac divers și nu... Da. La un moment dat, fiind un foarte greu cu fiica mea, fiind la medicină, eu nu mai avut pe nimeni, fiind singură, m-am dus și eu, am zis, știu carte, știu ce fac, pot să le fac pe toate, ajută-mă și pe mine, mărește-mi și mie salariul și mi-a zis, ție, eventual în jos. Deci nu am avut beneficii, crede-mă, nu. La un alt loc de muncă, da. Da. Din contră, da. Beneficiile... Da, din contră, da. Politica a venit la pachet cumva și cu beneficii, dar și cu deservicii pentru tine, personale. Trebuie să învățăm, cred că până la urmă, să le luăm pe toate așa cum sunt și să gândim fie bine pentru noi, pentru cei de lângă noi. Dar știi cum e la un moment dat, dacă te duci cu turma, acolo unde trebuie să te duci, ți-e bine. Dar dacă tu știi, tu ești oaia neagră din 700 de oi albe, evident că salariul tău scade în jos, nu în sus, sau nu evoluezi, involuezi și, din păcate, nu sunt eu un singur caz, cred. Din păcate, încă dacă întorci spatele turmei și te diferențiezi ca nuanță, tu ești considerat cel altfel. Nu neapărat că drumul poate, tu îl simți, nu știu dacă e bun sau e rău, dar poate eu sunt la acel moment că drumul este greșit. Nu e ceea ce vreau eu. Mariana, eu îți mulțumesc că ai fost. Cu drag, mi-a făcut o mare plăcere. Și cu siguranță vom continua această discuție. Știți ce repede trece timpul? Da, trece foarte repede. Ceea ce spuneam acum că va fi viitor, s-ar putea să fie mai repede decât credem prezentul. Atâta pentru astăzi, doamnelor și domnilor, și nu uitați, până data viitoare, fiți sănătoși!